Și bine am regăsit la un nou episod din seria noastră de Minecraft. Astăzi, de ce m-a spawnat într-un copac? Ok, asta și... What? Ce-i chestia asta? What the fuck? Ce-i asta de lemn? Și de ce plouă afară? Ok, dar uitați-vă ce-i asta de lemn. E ciudat să plouă. Dacă spar eu lemnul? Nu. Bă, dar ce-i asta de lemn, efectiv? What? Dar nu-i nimic, o fi ceva aici. Ia ce o fi ceva. Ok, nu o să bag de seama, îmi dau un bloc de alt. Ok. Salutare tuturor și bine am regăsit la un nou episod din seria asta de Minecraft. Dacă vreți să intrăm în această ușă, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să dați un share. Adică să trimiteți asta la prietenul lor și să ziceți în comentarii dați like. Dai like la Alex. What? Ce e asta? What the fuck? Ce e asta? Asta cred că e parkour. Ok, parkour asta. Știți că sunt regele parkourului, nu? Nu? Nu mă știe nimeni efectiv. Ok. Acolo a fost puțin lagă. Ok, da, m-am murit. Da. Am văzut că parcurul ăsta e doar de un singur bloc. Asta înseamnă că nu pot să cred. Pot să fac parcurul fără să nu sar. Efectiv. La cât de ușor e. Ok. Și, mamă, dacă nu ne iese. Ok. Deci am făcut parcurul ăsta. Da, stai un pic, stai să. Am văzut prima oară scara asta. Sunt curios și aici. Ia stați un pic. Bă, cad. Ok, ce aici? Un chest. Dar ce plouă afară? Un chest. What? Mie îmi convine, mă fac full netherite. Mă fac full netherite, efectiv. Dacă mai vreți seria de Minecraft, nu uitați să dați un like, un share, un follow pe Instagram și pe TikTok. Ok. Am aici nu merge să mă duc jos. Bă, așa. Dar, ia să vedem, hai să facem parcurul ăsta, de ce nu? De ce am sabie? Încă nu vreau sabie. Mamă, era să cad acolo, la parcur. Mamă, mi-e frică, poate cad. Hai mă că nu cad, ce n-avea. Ia. Urcăm în jos. Și ce mai... Dropper. Și de ce ușa deschisă? Ok, trebuia să fie ușa închisă. Ok. Dropper. Da, ce dropper e ăsta? Stai un pic. Uite apa, o văd. Dacă vreți să fac dropper ăsta, dați un like. Să vedeți cât de hacker sunt la dropper, ia să vedeți. Nici măcar nu sări, l-am făcut. Easy dropper. Mă, deci n-am murit deloc până acum. Așa că dacă vreți să continuăm, încă o dată, nu uitați să dați un like, să activați clopoțelul și să dați un share. Trivia! Asta e un bloc de lapis, cred că. Ok. Hai să facem trivia-ul. Hai mă, să vedem. Trivia cu întrebări, da? Cum am făcut hartă Andrei 2010 la Silent. Și era un fel de trivia cu întrebări. Stai că văd aici. Nu văd. Cine este mai bun la Minecraft? Cred că scrie acolo Island și aici Alex.
Păi e clar ai silent la întrebarea asta un pic. Dar sunt curios ce se întâmplă dacă aleg Alex. Că eu chiar sunt curios dacă întrebarea greșită o să aleg pentru mine. Pentru că nu pare că asta e întrebarea greșită. Dar ce se întâmplă? Poate mor, poate nu se întâmplă nimic, poate asta e întrebarea. Băi! Și-am murit cu toate itemele. Ok. Deci am înțeles. Ai silent. Da, chiar adevărat. Chiar ai silent. E mai bun ca mine. Ok. Itemele mele. Aia zic încă am itemele. Am uitat că itemele de netherite nu poate să se distrug în lavă, băieți și fete. Așa că are Andrei 2010 canal de YouTube, nu. Hai mă, pe bune, am uitat, bă, chiar are Andrei 2010 canal de YouTube. Da, bă. Și acum trebuie să de la capăt. Ok. Ai silent. Deci da, are Andrei 2010 canal de YouTube. Chiar are, ce să vezi. Ok. Dar unde se vede netherite? Nu cred că trebuie să avem de netherite. Ok, băi, să vedem. Hai să punem armura pe noi. Și să facem următorul trivia. Ce naiba e asta? Cu stone? Câți ani are iSilent? 17 sau 16? Bă, clar are 16 ani iSilent, adică da. Ia. Aici tot muream. Da. Pentru că ai făcut harta e un cadou. Ce cadou? Îmi plac cadourile. Da, fiți atenți. Dacă vreți să deschideți acest cadou, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să dați un share. Așa că îl deschid la 40 de secunde, adică 7 minute și 40 de secunde, atunci îl deschid. Aveți 5 secunde să dați să-mi dați abonare. Nu, o secundă, gata. Mamă, cât netherite! Ăsta cel mai mult netherite pe pământ. Dă-l încoa. Și ăsta mult să-l iau. Adică dacă e mult de rău. Aici. Ok. Dă-mi netherite. Mult. Dă-mi. Așa. Așa nu cred că încape în inventar. Atâtea netherite. Încă nu cred că încape. Nu, mai am puțin. Și termin, dar nu încape. Pun pariu. Sau încape? Nu pot să cred că încape. Mi-a încăpat la fix. Cât netherite am. Uitați-vă și voi. Bă, cât netherite am, efectiv. Așa. Trebuie să le luăm toate pe jos. Să vă arăt cât netherite am. Efectiv. Dar nu știu ce cadou sunt atâtea netherite. Mulțumesc că i-am făcut harta. Clar, eu am făcut-o. Ca să știți. Dar sunt curioasă că v-a plăcut. Că a stat o grămadă să o fac. Cum arată? Cum arată, efectiv, dă-mi netherite-ul. Cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați, dați un like, să vă activați clopoțelul, info, pa!